Da. Acum filmează, nu? Și pentru Claudiu și pentru viața lui Elena, închisă ei un mic pahar. Se știe. Bă, dar ce e gravă? Să vezi... Aia! Mă, ce face și eu aici? Hai, boss, sănătate, boss. Se știe. Pentru Sorici, pentru frații mei aici. Pentru frații mei se știe. Se știe. Să ținem un pahar pentru Florici, pentru toată lumea. Asta cred că e în salam. Bă, tot a fost rămânul la ore, să mă dacă te vin. Dar știi ce lipsește? O bat pe căinița, dacă mai mi-a căști la ora asta. O bate pe căinița, m-a dat pe exemplu. Nu dau bani sus. Îi rupe frânele. Ce nebună, mă, iubește. Am 8 ani de căpele. Două brite. Cât are? Dar ce nu? Cât are? Dacă îi place amorul... Are 10%. 40 Tu cât ai zis, mă, care? 10. Nu ne dăm seama acum, știi? Nu ne dăm seama, știi că... Lapte băt. Lapte băt. Bă, mă piși pe mine, eu. Ardeni, lapte bătul. Asta terminat, duzați mânutura. 10% are o bere. Deja mă știți amețit să moară mama. 8, 7. Deja mă știți amețit să moară copiii mei. Deja am zis, auzi. Da, Mai tare melodia, vezi cum mai vine unul. mamă, dar de la 10 la 40 gândește. Ce-am astea pe aici? Mă, ce tare vorbești.